Poporul român nu a fost pus în situația să poată contribui major la evoluția științei. Dar chiar și așa, există români al căror nume rezonează în istoria științei, pentru că impactul lor este major. Henry Coandă, prin efectul Coandă, sau George Emil Palade sunt doar câteva dintre exemple. Când vine vorba de fizică, care a fost cel mai mare fizician român? De fapt, știți vreun nume oare? Cred că mulți dintre voi nu știți nume de fizicieni români. Dar există cel puțin un nume care a intrat în istoria fizicii teoretice, iar numele acesta este Alexandru Proca. Despre el vorbim astăzi. Eu am dat de ecuațiile ce-i poartă numele, ecuațiile Proca, imediat ce am început studiul particulelor elementare. Ele fac parte azi din orice curs sau manual de fizică fundamentală, descriind particule care se numesc bozoni vectoriali. Văd parcă cum vă strâmbați la față, apăsați pe stop sau dați scroll mai departe. Bozoni vectoriali? Ce sunt ăia? Ce mă interesează pe mine? Dar hei, prietene, dacă spun că Alexandru Proca este considerat unul dintre fizicienii care meritau premiul Nobel, sau dacă spun că numele lui Proca va fi citit și scris mii de ani de aici încolo, hai, stai cu mine până la sfârșit să vezi ce a făcut omul ăsta și de ce își merită locul în panteonul științei. Hai să vedem în ce măsură merita premiul Nobel și de ce nu l-a primit. A fost asta o altă conspirație mondială să-i oprească pe români? Și în fond, ce sunt bozonii, domnule? Probabil că ai întâlnit situații aparent banale. Un mesaj de la curier, o factură urgentă sau un atașament care pare legitim. Un singur click este suficient pentru ca lucrurile să degenereze rapid, de la tentative de phishing până la virus sau ransomware. Din acest motiv, eu folosesc Bitdefender Total Security. Este o soluție care oferă protecție completă pentru Windows, macOS, Android și iOS până la 5 dispozitive. Rulează discret, cu un impact minim asupra performanței, dar monitorizează constant activitatea din sistem. Ce apreciez în mod special este faptul că protecția este una reală și bine structurată. Antivirus și Advanced Threat Defense pentru detectarea amenințărilor noi, blocare automată a site-urilor malițioase și a tentativelor de phishing, firewall, scanare de vulnerabilități și protecție împotriva ransomware, inclusiv opțiuni de restaurare a fișierelor afectate. Pe partea de confidențialitate include funcții utile, precum un password manager și un VPN cu 200 de MB per zi per dispozitiv, pentru navigare mai sigură, protecții pentru tranzacții online și instrumente care limitează urmărirea online. Poate fi testat gratuit timp de 30 de zile, suficient ca să-ți faci o idee clară despre cum funcționează în practică. Linkul este în descriere dacă vrei să afli mai multe. Hai să începem în forță, cu poze și formule din cartea mea Fizica povestită. Ideea de bază: particulele elementare sunt de două tipuri: fermioni, electroni, neutrini, quarci, și bozoni, fotoni, gluoni, bozonul W și așa mai departe. Fermionii sunt cărămizile universului, iar bozonii poartă interacțiunea între aceste cărămizi. Electronii, de exemplu, interacționează între ei prin intermediul fotonilor virtuali. Spun virtual pentru că interacțiunea este descrisă de mecanica cuantică. Astfel, în mecanica cuantică ne imaginăm mereu că sunt mai multe procese care au loc, toate în același timp, și care interferează. Asta vedeți în acest experiment de interferență. În loc să spunem că unda interferă, spunem că particula asociată, un foton sau electron, după caz, străbate în același timp mai multe traiectorii. Numim această particulă virtuală. Un exemplu sugestiv este acest bețiv care s-ar putea întoarce acasă de la o petrecere pe mai multe căi. În cazul clasic, el alege doar o cale. În cazul cuantic, el le străbate simultan pe toate în același timp. Spunem că bețivul este virtual. Cu particulele elementare, ca electronul sau fotonul, chiar asta se întâmplă. Ei, și atunci, în mecanica cuantică, descriem diferit interacțiunea electromagnetică dintre doi protoni. Nu zicem că între protoni apar forțe electrice. În schimb, ne imaginăm cum fiecare proton este înconjurat de un nor de fotoni virtuali, prezenți în nenumărate procese paralele care au loc simultan pentru fiecare proton. Fotonii virtuali sunt emiși de un proton și absorbiți de celălalt, în aceste nenumărate procese virtuale. În final, protonii se resping prin intermediul acestor fotoni virtuali. Mai sunteți, cei mei? Greu. Asta este când vorbim despre adevărul științific. Asta e știința, dragii mei. 1% inspirație, cum zicea Einstein, și 99% transpirație.
Să ne întoarcem. Ce e special această poză? Faptul că putem interpreta interacțiunile virtuale și în alt mod. Astfel, la început ne imaginăm că sunt doar cei doi protoni. În jur e vid. Și se aplică principiul de incertitudine energie-timp. Adică, vidul cuantic poate împrumuta energie unor bozoni virtuali, care apoi vor media interacțiunea dintre protoni. Pentru ca asta să se întâmple și bozonii ăștia virtuali să fie aduși la viață, ei trebuie să primească o energie mai mare decât energia lor de repaus, dată de relația lui Einstein E egal cu mc pătrat, unde m este masa de repaus. Dacă asta se întâmplă, și se întâmplă pentru că vidul cuantic e darnic, bozonul virtual adus la viață va trăi un timp delta t dat de relația lui Heisenberg energie-timp. După cum vedeți aici, timpul acesta delta t se calculează ca fiind egal cu h barat, constanta lui Planck redusă, împărțit la 2 și la energia primită. În acest interval, particula virtuală se deplasează pe distanțe aproximativ egale cu cele pe care le-ar fi parcurs cu viteza luminii. Asta iese de ordinul lungimii de undă Compton. Să luăm un exemplu. Fotonul, de exemplu, are masă de repaus nulă. Vidul îi poate da foarte ușor această energie nulă. Mai mult, ne iese că el poate împrumuta energia asta un timp infinit, după relația lui Heisenberg. Asta înseamnă că poate merge oricât de departe în jur. Spunem că fotonii intermediază interacțiunea la distanțe oricât de mari. Asta știm de la electromagnetism. Există însă și interacțiuni care au loc pe distanțe foarte scurte. Există interacțiunile nucleare. Între doi protoni, de exemplu, interacțiunile nucleare au loc doar dacă distanța dintre protoni este mai mică decât aproximativ 10 la puterea minus 15 metri, adică dimensiunea unui nucleu. În anii de dinainte de al doilea război mondial, asta era o enigmă. Cum pot interacțiunile nucleare dintre protoni fi atât de limitate? De ce nu pe distanțe mai mari? Cine e responsabil de ele? Și aici intervine fizicianul japonez Yukawa. În 1935, el folosește mecanismul descris mai sus cu bozoni virtuali. El propune că interacțiunea nucleară dintre protoni și neutroni este mediată de o particulă virtuală, un bozon deci, de masă nenulă, pe care a numit-o mezon. Mai mult, ea determina masa înainte ca ea să fie măsurată. Cum? Păi uite, asta puteți face și voi acum. Distanța pe care acționează forța nucleară este de 10 la puterea minus 15 metri. Dacă ar merge cu viteza luminii, mezonul ăsta virtual ar trebui să trăiască, adus fiind în viață de vidul cuantic, un timp egal cu distanța de 10 la puterea minus 15 metri împărțită la viteza luminii. Ne iese o valoare de aproximativ 3,3 ori 10 la puterea minus 24 de secunde. Acum mergem la principiul de incertitudine energie-timp. Care este energia maximă pe care o poate împrumuta vidul unei particule virtuale ce trăiește cel mult 3,3 ori 10 la minus 24 secunde? Păi folosim forma aproximativă delta E egal aproximativ h barat împărțit la delta t. Împărțim h barat la valoarea aceasta de timp și obținem delta E aproximativ 3 și ceva 10 la minus 11 juli, adică aproximativ 200 mega electron volt. Aceasta este energia de repaus a particulei. De aici scoatem masa de repaus a particulei împărțit la c pătrat. Obținem o masă de aproximativ 200 MeV pe c pătrat, în unitățile folosite de fizicienii experimentaliști. Yukawa a propus deci că purtătoarea forței nucleare este particula numită de el mezon, având o masă de repaus de 200 MeV împărțit la c pătrat. La vremea respectivă se cunoștea doar o ecuație care ar putea descrie o astfel de particulă, adică un bozon, particula ce intermediază interacțiunile, de masă nenulă. Ecuația respectivă se numește ecuația Klein-Gordon și descrie bozoni, așa cum ne dorim, care au spin 0. Spunem că este o particulă scalară, așa încât Yukawa a propus că mezonul lui este o particulă scalară. Dar ecuațiile lui Klein-Gordon descriu un bozon de spin 0. Ar putea exista însă și un bozon cu spin 1. Bozonii au mereu spinul întreg. Acesta ar fi un bozon vectorial cu spin 1. Se știa deja la acel timp că există bozon vectorial cu spin 1. Aceștia erau fotonii, particulele luminii. Ecuațiile acestea erau cunoscute. Erau ecuațiile lui Maxwell, descrise într-o formă potrivită. Fotonii se numesc bozon vectorial pentru că ecuațiile lor descriu câmpuri vectoriale de spin 1, așa cum este câmpul electromagnetic.
ultra simplificat spus, câmpurile electrice și magnetice sunt vectori. Fotonii însă au masă de repaus nulă, așa cum am vorbit. Dar bozon vectorial de masă nenulă, există așa ceva? Ce ecuații au? Ei, și aici intervine Alexandru Broca. În 1936, acesta era cercetător în Franța. Cu câțiva ani înainte își terminase doctoratul și ghiși cu ce se ocupa? Cu ecuațiile particulelor elementare. Și după un efort susținut, așa cum se cuvine oricărui cercetător, a obținut ecuații ce descriau un bozon vectorial cu spinul 1, ceea ce nimeni nu reușise să descrie matematic până atunci și nimeni nu descoperise în natură. Dragi prieteni, acesta este un rezultat remarcabil. Pentru că a intrat în sfârșit în scenă și Alexandru Broca, să spunem câteva cuvinte despre el și să lămurim apoi povestea cu Nobelul. Alexandru Broca s-a născut în 1897 și a urmat inițial o carieră tehnică, absolvind studii inginerești și lucrând ca inginer la Societatea Electra din Câmpina. O bursă de specializare i-a oferit ocazia să plece la Paris, unde s-a înscris la Facultatea de Științe a Sorbonei. Aici a participat la cursurile unor mari savanți ai vremii, printre care Paul Langevin, Jean Perrin, Marcel Brion și Marie Curie. În 1927 și-a luat licența și a fost cooptat la institutul condus de Marie Curie, unde a realizat cercetări asupra radiației beta. Vedeți aici scrisoarea de recomandare din partea lui Marie Curie. Despre prestația lui Broca în institut, doamna Curie se exprima astfel: ori de câte ori am o problemă științifică dificilă, care necesită multă răbdare, competență, îndemânare experimentală și meticulozitate, mă adresez domnului Broca. Iar el, de fiecare dată, răspunde cu soluții adecvate, care mă mulțumesc și care întotdeauna dau rezultate precise. Curând însă, Alexandru Broca s-a orientat spre domeniul fizicii teoretice, mutându-se la Institutul Henri Poincaré, unde a lucrat alături de Brion și lui de Broglie, autorul teoriei dualității undă-particulă. În 1932 a fost numit director de cercetare, iar un an mai târziu și-a susținut doctoratul în fața unei comisii formate din Perrin, Brion și de Broglie, cu o lucrare despre teoria relativistă a electronului lui Dirac. Aici vedeți scrisoarea de recomandare din partea lui Marie Curie. Activitatea sa ulterioară s-a concentrat asupra problemelor fundamentale ale fizicii. În 1936 a formulat ecuațiile care îi poartă astăzi numele, ecuațiile Broca, o extensie a ecuațiilor lui Maxwell pentru cazul ipotetic al unui foton cu masă de repaus diferită de zero, descriind astfel comportamentul bozonilor vectoriali masivi de spin 1, adică despre particula de care vorbim astăzi. Contribuția lui Alexandru Broca este recunoscută instantaneu. În 1939, Broca este invitat la celebrul congres Solvay, cu cei mai mari fizicieni ai lumii. Din păcate, începe războiul și conferința nu mai are loc. Altfel l-am fi văzut într-o astfel de poză și pe el. În timpul războiului, lucrează ca inginer la radiodifuziunea franceză, iar în 1943 îl găsim predând cursul la Universitatea din Porto, Portugalia. Oare s-a întâlnit acolo cu Mircea Eliade, refugia și el? Între timp, lumea științifică se încingea, încercând să înțeleagă natura forțelor nucleare, mai ales că, nu după mult timp, începe construcția primei bombe atomice. Și interesau care sunt particule care intermediază forța nucleară. În 1941, Wolfram Pauli, unul dintre părinții mecanicii cuantice, formulase deja, într-un articol apărut în prestigioasa revistă Reviews of Modern Physics, următoarea opinie cu privire la natura acestor forțe. Teoria, elaborată de Yukawa, pentru acest caz al expresiei forței nucleare dintre proton și neutron, a fost dată de Broca. Vedeți aici menționarea lui Broca. Pauli considera teoria lui Broca utilă, deși ea prezicea o particulă diferită, spin 1, decât cea propusă de Yukawa, spin 0. Dar unde este particula prezisă de Yukawa? Știindu-i masa de aproximativ 200 de megaelectronvolt pe c pătrat, cercetătorii începuseră deja o cursă contra cronometru. Primii care au raportat că au descoperit particula au fost Carl Anderson și Seth Medemeyer în anul 1936. Alarmă falsă! Particula aceea era de fapt muonul, o rudă a electronului, nu mezonul lui Yukawa. În final, în anul 1947,
Cercetătorii Cecil Powell, Cesar Latte și Giuseppe Occhialini descoperă mezonul lui Yukawa, cu masa de aproximativ 140 megaelectron-volt pe C pătrat, în reacții produse de razele cosmice. Particula descoperită a primit numele de pion. Nu mezon, vom vedea mai târziu de ce. Vedeți aici poza cu măsurătoarea. Aici particula care se deplasează în sus, venind din stânga jos, este un pion Pi, particula lui Yukawa. Pionul se dezintegrează în stânga sus într-un mion Mu, ruda electronului care merge spre dreapta, și o altă particulă invizibilă. La rândul lui, mionul Mu se dezintegrează și el mai târziu în dreapta imaginii într-un electron și alte particule invizibile. Particulele lipsă din imagine au fost identificate mai târziu ca fiind neutrini. Rezultatul este remarcabil. În 1949, Yukawa primește premiul Nobel pentru că a prezis această particulă, purtătoarea interacțiunii nucleare dintre protoni și neutroni. Anul următor, în 1950, Cecil Powell, unul dintre descoperitorii mezonului lui Yukawa, particula numită acum pion, primește și el premiul Nobel pentru fizică, pentru dezvoltarea metodei fotografiei nucleare cu emulsii și pentru descoperirea pionului în radiațiile cosmice. Și peste 6 ani, în 1955, Alexandru Proca se stinge la Paris la vârsta de doar 55 de ani. A fost răpus de un cancer la gât. Dar povestea nu se oprește aici. De fapt, devine și mai remarcabilă. Este pionul singura particulă ce mediază interacțiune nucleare? În scurt timp devine clar. Există și alte particule, numite toate, inclusiv pionul, mezoni, după Yukawa, cum altfel. Astăzi știm că toți acești mezoni care mediază interacțiunile dintre protoni și neutroni sunt de fapt o pereche de quarci-antiquarci. Pionul a fost descoperit primul, pentru că el este cel mai ușor și mediază interacțiunile nucleare pe distanțe mai mari decât ceilalți mezoni, care mediază pe distanțe mai scurte, având o masă de repaus mai mare. Țineți minte teoria noastră de la început. Apoi, în 1961, au fost descoperiți și alți mezoni, diferiți de pioni. Aceștia sunt mezonii vectoriali Rho, Omega și Phi. V-a sărit cumva un cuvânt în ureche ca și mie? Da, vectoriali, adică ei sunt descriși de ecuațiile lui Proca, fiind bozoni, particule care intermediază interacțiunile, de masă nenulă și de spin 1, adică vectoriali. Iată cum, după ani, s-au descoperit particule reale prezise de ecuațiile lui Proca și mai mult, chiar în interacțiunile nucleare pentru care Yukawa a primit premiul Nobel și în care însuși Pauli spunea că joacă un rol. Dar hei, înseamnă povestea de mai sus că Alexandru Proca a fost dat la o parte pe nedrept de la premiul Nobel? Că merita să îl ia și nu i s-a dat? Dacii mei, înainte de o nouă teorie a conspirației, să vorbim la rege despre ce s-a întâmplat. Știu că există zvonuri că nu s-a înțeles prea bine cu conducătorul lui de doctorat, Louis de Broglie, dar de aici și până la teoria conspirației e cale lungă. În primul rând, premiul Nobel se dădea unui teoretician doar dacă teoria lui se verifica. Nici Einstein n-a avut parte de Nobel pe teoria relativității, ci pe efectul fotoelectric, pentru că teoria relativității nu fusese încă acceptată de majoritatea comunității științifice. La Yukawa la fel. I s-a dat premiul Nobel în 1949, abia după ce s-a măsurat particula prezisă de el. Alexandru Proca a prezis particula sa, bozonul vectorial de masă nenulă, în 1936, dar a fost măsurat abia în 1961, după moartea lui. E drept, ecuațiile lui erau deja remarcate, așa cum zicea Pauli, dar pe vremea aceea competiția pentru Nobel era acerbă. Mereu apăreau rezultate extraordinare. Am verificat pentru voi lista cu fizicienii propuși la premiul Nobel pentru fizică. Lista asta se face mereu publică, după 50 de ani. Numele lui Alexandru Proca nu se regăsește printre fizicieni. Cu alte cuvinte, cum putea să-i dea Comitetul Nobel premiul dacă nu-l propusese nimeni? Mă bucur însă să regăsesc pe aceeași pagină de Wikipedia numele lui Proca printre cei care ar fi meritat să-l primească. Cred că asta este atitudinea cea mai corectă. Alexandru Proca a avut o cercetare de nivelul premiului Nobel, însă contextul lui a fost altul, iar moartea lui prematură, înaintea descoperirii experimentale a particulelor prezise de el, a oprit șansa ulterioară a premiului Nobel. Premiul Nobel nu se dă postum. Și la sfârșit și un touch personal. Am scris în Fizica povestită extensiv despre bozonul Higgs, știți voi, particula lui Dumnezeu.
De ce? Pentru că supraconductorii, domeniul unde mi-am dat doctoratul, sunt un model intermediar pentru bozonul Higgs. Astfel, odată ce fotonul intră în supraconductor, devine o particulă de masă nenulă. Ecuațiile lui Proca apar natural în acest model. De ce? Pentru că fotonul este deja o particulă vectorială, are spinul 1, mai are doar nevoie de o masă de repaus nenulă, iar pe asta o capătă în momentul când intră în supraconductori. Vedeți în acest desen o astfel de măsurătoare a fotonului cu masă de repaus nenulă, care se numește masiv, făcută de profesorul meu Dirk van der Marel și fostul meu coleg Alexei Kuzmenko. Măsurătorile sunt făcute în supraconductori și confirmă experimental acest foton masiv. Desigur, acest foton este o particulă efectivă, care descrie foarte bine ce se întâmplă în supraconductor, nu o particulă fundamentală a naturii. Este o descriere matematică mai convenientă. Hai că mă opresc aici, dragii mei. Sincer, aș fi vrut să scriu un text mai scurt, dar m-am prins. Mi-a plăcut să lucrez la acest text. Cred că e bine să fim cu capul pe umeri. Românii nu au jucat un rol foarte important în istoria științei, dar nu au fost nici marginali. Atunci când situația istorică a permis-o, și de pe meleagurile noastre au venit oameni capabili de mari descoperiri. Alexandru Proca este unul dintre ei, după mine cel mai cunoscut fizician român în străinătate. Numele lui este în toate tratatele de fizică a particulelor. Dacă vreți să continui astfel de povești și despre alți fizicieni, scrieți-mi în comentarii. Acesta a fost videoul de astăzi. Dacă nu v-ați abonat până acum, o puteți face chiar acum apăsând pe acest buton de abonare. Le mulțumesc celor care mă susțin pe Patreon. Acolo puteți primi răspunsuri direct de la mine la întrebările voastre. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool, numai de bine. La revedere!